Wow. Viața cu lui. Ani de zile s-au chinuit profesorii să mă convingă că Statele Unite arată ca desenul de pe hartă. O călătorie nebună cu domnul lui. Dar n-au reușit să mă păcălească. Știam eu că Cedar Knoll era centrul universului, doar era orașul meu natal, nu? În ceea ce mă privea, tot restul lumii se rotea în jurul lui. Vara asta mă duc cu ai mei la Snifferland. Te invidiez. Am auzit că vor să desfințeze parada pionilor. Oh, grozav. O atracție nouă, îi spune Caruselul Morții. Pare grozav, nu-i așa lui? Să zicem... Am plecat, pa, pa. Tu ce zici, lui? Unde vă duce colonelul Anderson în vara asta? Vă spun eu unde ne duce. La Snifferland. Exact. Vara asta, acolo mergem, da. Da, va să zic că micuța Lucy Lou se duce la Snifferland. Și? Ai curaj să te dai în caroselul morții? Spune. Singur că am. Poți să încep de pe acum. Te ajut eu. Îmbarcarea! Următoarea ture peste 10 secunde. Regret, n-avem bilete. Pe curând. Da, pe curând, lui. Fiindcă nu mai sunt amatori, te mai dau o dată pe gratis. Generosule. Îmbarcarea! Ne-ai dus la Snifferland, tată. Te rugăm, hai, mergem, e ultima oară când putem să vedem parada pionilor. Te rugăm, au un carusel nou. Te rugăm. Ce-ar fi să vorbim când terminați facultatea? Bună, dragă. Aura, nu pot să-i dezlipesc de mine. Adu-mi o rangă. Vrem la Snifferland, tată. Unde e asta? Fresno, California. Ați nebunit? E tocmai în California, la capătul lumii. În vacanța de vară. Pierzi din vedere un amănunt, lui. Vara asta mergem la tabăra de reeditare a războiului civil. Oh, iarăși. Domnule general, am prins un dezertor. Am fost în fiecare an. Vreau la Snifferland. Și eu. Facem un târg, băieți. Anul ăsta sunteți voi nordiști și eu sudist. Desigur, finalul nu va fi același. Generale Lee, am mai prins un iancheu. Ce spuneți? Nu, tată. Te rugăm. Te rugăm. Andy, poate ne-ar prinde bine o schimbare. Ce tot spui? Mie nu-mi plac schimbările. Și costă bani mulți. Copiii vor să vadă California și ar fi o ocazie bună pentru mine să-mi îmbogățesc colecția de solnițe. La asta nu m-am gândit. O să ne invidieze toți vecinii când o să fie criză de solnițe pe piață. Arată-i tatei cuponul lui. Dacă mergem la Snifferland până pe 4 iulie, avem reducere de 50% pentru toată familia. Regret, lui, dar răspunsul e nu. Categoric nu. Nici gând. Să nu vă mai gândiți la asta. De ce trebuie să luăm atâtea lucruri? Doar nu ne mutăm. Hei, nu-mi dai o mână de ajutor? Ce stai acolo? Ai luat aparatul? Sigur, dracule. Nu vreau să pierd niciun moment. Hei, nu sunteți gata odată? Parcă vreați să ajungeți în California. De aștept să ajungem în avion. Și eu? N-am zburat niciodată. Am auzit că ne dau alune pe gratis. Nu uita să ștergi solnițele de praf de 2 ori pe săptămână. La revedere. N-am să uit, mamă. Distracție plăcută. Ura! Au plecat. Am adus casetele și eu mâncarea. Îi chem pe băieți. Tata, luăm trenul. Credeam că o să zburăm cu avionul. E mai bine cu trenul decât cu avionul. Putem să vedem mult mai multe, o să vedeți. Iar prețul e la jumătate și călătorim la vagonul de pluș. Ați auzit, băieți? Vagonul de pluș. Oh. Uite, e fluviul Mississippi. Ura! E cel mai mare râu pe care l-am văzut vreodată. Lui, nu vrei să fotografiezi fluviul? Sper că am reglat bine aparatul. Stați bine? Da, nu m-am uitat la bani. Familia mea merită tot ce e mai bun? Mă scuzați, unde sunt paturile?
Vagonul de pluș e cel mai ieftin. Nu are paturi. Nu avem nevoie de paturi, lui. Scaunele sunt foarte comode. Vezi? Te scofânzi în ele. Atenție! Eu la dreapta, la stânga. Ce mă mănânc? Hei, tată, s-a oprit trenul. S-a întâmplat ceva la motor. S-a întâmplat ceva și cu gâtul meu. Doctor! Doctor! Nu se știe când o să termine reparația. Pierdem timpul, tată. Peste 3 zile se termine parada pionilor. Și nu mai e valabilă nici reducerea. Eu nu pot să-mi mișc capul și tu te gândești la reducere? Peste 3 zile o să te coste dublu. Luați bagajele, ne dăm jos din tren. E sigur că e o idee bună, Andy? Sigur că da, mergem pe jos, nu cred că este departe, știi? Civilizație 230 de kilometri. Mi-e milă de proștii care au rămas în tren. Cine știe câte zile or să mai stea acolo. Așa e, tată. Hei, tată, cât spuneai că poate supraviețui un om fără apă? A? Ei, dacă vrei să știi... Salutare! Probleme? Da, de unde? Făceam doar un pic de mișcare. Țineți-vă bine! Iuhu! Șoimul către bază, șoimul către bază, situația e sub control. Hei, unde vă duceți? În California! Hei, vă duc până unde pot. Hei, ai pățit ceva la gât? De unde știi? După poziția ciudată a capului sau mi se citește durerea în ochi? Ce e acolo? Păi este primul centru comercial din stat. Se numește Mall. Ce e asta? Este o clădire cu mii de magazine diferite. Auzi, dar spune-mi, au și solnițe acolo? Glumești? Au un magazin întreg numai cu așa ceva. Să crezi că putem să trecem și noi puțin pe acolo? Dar nu o să aterizăm numai ca să cumperi tu solnițe, nu te mai prosti. Mă întorc imediat! Câtă sare mănâncă o familie? Tată, pierdem timpul. Trebuie să ajungem la Snifferland. Sunt nemaipomenite. Da, păcat că sunt așa de grele, vai. Mi-ai luat și mie o alifie, Aura? Îmi pare rău, dar n-am avut timp. Iar m-ați lăsat cu ochii în soare. Lui, fă o poză cu magazinul. O să iau un polițar. Ce invenție stupidă! Ascultați-mă, copii, nu o să prindă. Domnule Mel, n-am putea zbura mai repede? Nu mai ținem frână, dă-i bătaie! Suntem prea grei. Nu te pricep deloc la avioane. Să știi că mi-am servit țara la înălțime. Am fost chiar decorat pentru asta. Așa că mă pricep la avioane. Și nu că aș vrea să mă laud, dar MacArthur a spus că fără experiența mea în aeronautică războiul ar mai fi durat 2 ani. Pot să încerc și eu acum? După tot ce ți-am povestit? Chiar te rog, dacă poți să zbori mai repede... Hei, stai puțin, nu pot! Hei, stai! Să facem niște acrobații! Mult mai bine! Hai, fii atent! Ia să vă arăt o șmecherie pe care am învățat-o de la niște băieți în estul Africii. Nu, stai! Au! Dar de asta ce ziceți? Rozan, dar ai scris greșit. Salutări de la Anderson. Ești nebun delegat, știai? Ce e-mail? Te sperie concurența? Lui, știi cum să cauți hrană? Dar ce crezi că sunt cârtița? Da, se vede o stație de autobuz. Gogoși nu se vând? Mă duc să văd dacă sunt prieteni sau dușmani. Bună idee, tată. Cine știe ce pericole ne pândesc în Colorado? Chiar așa, după mine.
și stați aplecați.